Ați simțit că urmează să vă cheme cineva într-un podcast? Bun. Nu, am simțit că o să mă chem tu. Cum adică eu? Și în momentul ăla eu m-am desprins de corp și mă uitam la el. Mă uitam la o fetiță blondă de 5 ani, căreia îi ieșeau bulbuci pe gură, erau cu ochii deschiși și cu părul ducându-se în sus. Bun, în aceeași perioadă auzeam gândurile oamenilor. Auzeați gândurile? Dar la modul intuitiv, nu vocal, nu articulat. Știam ce gândesc oamenii. Din interiorul meu auzeam următoarea întrebare. L-ai iertat? I-am dat toată punga cu biscuit și în ziua aia băiețelul ăla, într-un fel sau altul, nu cunosc detalii, dar a murit înnecat. Și atunci l-am întrebat, dar ceilalți preoți? Nici ei nu știu, Monica. Dar noi nu vorbim între noi despre asta. Podcast pentru suflete, eco fără timp. Ce preț are un suflet? Eu sunt Mădălin Dumitru și vă spun bun venit la Podcast pentru suflete. Vreau să vă întreb ce se ascunde în spatele celor care judecă, mimează, distrug, dar totuși spun că te iubesc. În acest episod cu doamna Monica Lovin coborâm în profunzime. Desfacem minciuna ego-ului, gustăm adevărul crud și vorbim despre femeia care vindecă, dar și despre golul care ucide tăcut. Dacă te doare, înseamnă că te atinge. Așa că te rog să rămâi. Bună seara! Bună seara, Mădălina! Vă mulțumesc foarte mult că ați ajuns la Podcast pentru suflete. Mulțumesc și eu pentru invitație. Să știți că eu am rămas un pic cu acel mesaj în cap în care mi-ați spus că eu știam că o să mă chemi. Da, mi se întâmplă de foarte multe ori să știu lucruri pe care nu pot să răspund de unde le știu. Putem numi asta intuiție. Pot să vin, spre exemplu, cu o situație în care o prietenă de-a mea avea o conferință, ținea o conferință la Iași, eu fiind din Bârlad, și pentru că mă întorsesem din Franța și nu ne cunoscusem în fizic, eram prietene doar pe online, m-a chemat să ne vedem la Iași. Rămânea să mă întorc cu următorul tren. Era vorba de o oră jumate de mers până la Iași și de o oră jumate întors. Și să zicem o oră de stat acolo la o cafea până când începea ea conferința. Când am ajuns la o terasă unde se aflau împreună cu grupul, ospătarul care tocmai mi-a dusese un smoothie l-a vărsat pe mine. Și din pantalonii mei albi a rămas ceva roz verde-albastru. Sandalele mele la fel albe de pânză s-au făcut asemenea și am început să râd. Iar prietena mea speriată m-a întrebat: Doamne, dar ce s-a întâmplat? Ce faci? Și am zis: nu-i nimic. Păi de ce? Pentru că eu, înainte să ajung la gară, la jumătatea drumului, m-am întors înapoi. A fost un impuls fără să-mi dau seama de unde a venit și de ce, fără să cunosc ce se va întâmpla pe traseu, în care am reintrat în casă să-mi pun niște schimburi, alte sandale și alți pantaloni. Deși nu era o chestie de stat peste noapte sau ceva. La mine lucrurile așa se întâmplă. Da, Așadar, în această situație cu tine, așa am simțit. Nu știu să-ți răspund. Așa am simțit. Ați simțit că urmează să vă cheme cineva într-un podcast? Bun. Nu, am simțit că o să mă chem tu. Cum adică eu? Nu mă Pentru cunoșteați. că urmărind unul sau două din podcasturile tale, pur și simplu modul în care tu ai pus întrebările și te-ai desfășurat în relație cu invitații tăi, m-a atras și ceva din mine cred că a creat această întâlnire. Ce frumos! Eu doar vă spun mulțumesc. Mulțumesc și eu. Am apreciat și în continuare apreciez că dumneavoastră ați venit
cu câteva cărți. Da. Iar eu acum o să le iau și o să vă rog să-mi spuneți despre ce este vorba. Prima este o carte, se numește Vindecătorul de suflete. Ea nu se mai găsește pentru că a fost scoasă în regim privat. Este editura Aureo, Aureo. da. Și este o carte care are la bază conversațiile mele cu Dumnezeu. Wow! Întrebări și răspunsuri. Dumneavoastră spuneți acum că această carte este un dialog Da, pe care l-ați avut, îl aveți cu Dumnezeu. în permanență. Și totodată ne spuneți că această carte nu mai putem cumpăra? Nu, ea trebuie reeditată și probabil că o să se întâmple asta dacă oamenii își vor dori. Păi cum să nu-și dorească, că deja oamenii lasă acum în comentarii. Da? Cum? Ok. De unde luăm cartea? Vai, așa cum v-am spus, în momentul în care am pus mâna pe ea, vă spuneam, doamna Monica, eu aș vrea să o citesc acum. Da. Efectiv asta simt. Da, da. După care mai avem câteva cărți. Da, este o cărticică de povești pe care am scris-o împreună cu o doamnă, Irina Gherghilescu, da, și care se adresează, cred că, tuturor oamenilor, nu doar copiilor, pentru că este structurată într-un anume fel, adică să atingă sufletul. Și fie că e copil, fie că e adult, odată ce atinge sufletul, e ok, zic eu. Foarte frumos. Eu am mai scris foarte mult, doar că doar acestea sunt publicate. Acum vine întrebarea. De ce ați ales să scrieți? A fost o pornire interioară. De când? E o poveste mai lungă. De scris scriu întotdeauna. De copil am început să scriu poezii. Pur și simplu veneau din mine. Doar că la un moment dat m-am oprit că adolescentului din mine îi se părea că nu mai e cool să scrii poezii și m-am oprit. Pentru că am simțit că oamenii, sau cel puțin așa părea, că oamenii ironizează pe ceilalți care scriu poezii. V-a afectat asta? Cred că da, cred că m-a afectat exact ca toate celelalte lucruri, în urma cărora în viața mea am încercat să găsesc răspunsuri. Acum vreau să-mi spuneți de ce ați ales să vorbiți cu Dumnezeu? Pentru că de când sunt mică am traversat niște situații de viață cărora nu le-am găsit răspuns. Cum ar fi? Cum ar fi? Știam că viața e vis la 5 ani, fără să-mi pot explica. Deci viața e vis. Și pentru că nu găseam răspuns, vroiam să dorm tot timpul. Nu-mi plăcea aici. Mediul în care trăiam, dar nu doar mediul familial, ci nicăieri în lumea asta, nu mă simțeam eu. Păi bun, și când dormeați, practic, era o formă de apărare sau o deschidere către ceea ce vă imaginați atunci? Era o speranță că din visul Ce frumos! ăla nu mă vă voi mai întoarce aici. Vai, ce frumos! Da. Vai, cât de frumos! Într-adevăr, chiar asta este speranța unui copil în tot ceea ce vede. Da, credeam că visul de noapte, sau mă rog, și de zi, nu contează, că dormeam și cu capul în jos. Dacă mă punea cineva cu capul în jos, așa, dormeam. Și nu și-au făcut probleme părinții cu Monica, care ar putea să aibă o afecțiune? Ba da, n-au avut succes. Că am rămas la fel. Și cât timp ați procedat așa cu dormitul? Cu dormitul? Păi cu dormitul am procedat așa până când prin clasa a 6-a era 3 după amiază, era vreo 1:30 după amiază și mama m-a strigat dintr-o altă cameră să mă trezesc, că trebuia să merg la școală după amiaza. Aveam ore de la 3.
Și ca prin vis, am simțit, de data asta în starea de veche și foarte puternic, o palmă care nu era a mamei peste față, dar o palmă care m-a zguduit și mi-a transformat cumva viața din momentul ăla, pentru că am realizat că nu mă pot... Oricât aș dormi, lucrurile nu se schimbă. Și că va trebui să rămân aici și să văd ce anume pot să fac cu ceea ce trăiesc. Să înțeleg că acea experiență cu palma primită, dumneavoastră ați înțeles că dormitul nu e calea corectă? Nu că nu e calea corectă, că e imposibil. Mă rog, calea care să vă ducă acolo unde v-ați propus. Da. Nu e aia soluția. Nu voi găsi niciodată. Pentru că făceam asta de prea mult timp și lucrurile duceau în aceeași direcție. Întoarcerea aici. Bun, și ce s-a întâmplat după acest episod? S-a întâmplat că mi-am propus să fiu mai atentă la corpul meu, pe care îl ignoram ca suflet, pentru că era ca și cum simțeam că nu sunt el și din această cauză îl rejectam. Cât timp a durat? Timp, mult, foarte mult. Alte evenimente au mai fost? Au fost la 6 ani, spre exemplu, dar nu aveam 6 ani, 5 și jumate, cam așa, eram pe un stadion, am căzut într-un bazin cu apă, eram doar eu și sora mea mai mare ca mine cu 4 ani. Asta am vis? Nu, în realitate. Erați pe un stadion, Eram într-un pe un bazin. stadion și am căzut într-un bazin cu apă. Pentru că stăteam lângă un stadion și acolo era locul nostru de joacă. Și am căzut în bazinul de apă, sora mea era mai departe, eram doar noi două pe stadion și un om la depărtare. Și în momentul ăla eu m-am desprins de corp și mă uitam la el. Mă uitam la o fetiță blondă de 5 ani, căreia îi ieșeau bulbuci pe gură, erau cu ochii deschiși și cu părul ducându-se în sus. Am simțit o liniște deplină, nu mi era frică, eram neutră. O stare de neutralitate. Și cum face Dumnezeu viața în general când vrea să salveze o situație, l-a impulsionat pe acel om care a strigat-o pe sora mea: vezi că sora ta se înneacă. Și m-a tras de 2 fire de păr. Și ea era un copil, nici astăzi nu-și explică nici ea cum a putut să mă tragă în sus din bazin cu 2 fire de apă și după aia să mă facă să-mi și revin. E incredibil. Da. Imaginea aia a ceva ce se uită la un corp care se presupunea a fi eu, pentru că toată lumea mă striga Monica. Și eu nu eram el, pentru că deja mă desprinsesem și știam că nu sunt el. Explică asta unui copil, unei minți de copil. Cum îi explici? Cu timpul, bun, în aceeași perioadă auzeam gândurile oamenilor. Auzeați gândurile? Dar la modul intuitiv, nu vocal, nu articulat. Știam ce gândesc oamenii. La 4 ani, la 5 ani, foarte mică. Ca și intenții ale lor, ca și energia ale lor? Știam, deci, spre exemplu, mă uitam la 2 femei care vorbeau. Spre exemplu, mama și sora ei. Un exemplu, da? Și ele își spuneau niște lucruri care nu erau în concordanță cu ceea ce gândeau. Wow! Și mă uitam și la una și la alta, eu neștiind că ele nu aud ce aud eu. Wow, ce tare! Da. Și era paradoxal pentru mine că nu înțelegeam de ce se mint sau exagerează dacă ele oricum își cunosc gândurile una alteia.
Deci eu nu știam că ele nu aud. Dumneavoastră, practic, nu știați că ele nu pot să înțeleagă cum înțelegeți dumneavoastră. Adică ceea ce simțeați dumneavoastră părea ca fiind o normalitate, ați integrat-o ca fiind normalitate? Ele auzeau doar ceea ce își spuneau, Asta am înțeles. nu ce gândeau. Nu ce Ori gândeau. eu aveam acces la gândurile lor. Și mi-am dat seama la un moment dat, a mai durat ceva, prin observare, că oamenii nu sunt ca mine. Și am început să mint și eu. Asta voiam să vă întreb, dacă v-ați considerat cumva specială sau ați considerat că aveți o putere pe care ar trebui să o ascundeți. Nu m-am simțit specială, dar da, am considerat că trebuie să ascund. Nu m-am simțit, eram extrem de empatică, dădeam toate hainele de pe mine, luam toți copiii în casă, plângeam pentru toată lumea. Nu, asta era o... Iertați-mă că vă spun, Te dar rog. cu un asemenea skill ar fi trebuit ca viața să fie o joacă după. Spune cineva care nu știe cât de greu e de gestionat A fost foarte un greu. astfel de talent. A fost foarte greu. Pentru mine a fost un talent care mi-a creat, care a creat umanului, da, foarte multe probleme. Pentru că nu eram acceptată, nu eram văzută, eram imposibil de gestionat, n-am făcut niciodată bucurie, nimeni n-a știut niciodată ce să facă cu mine, în niciun fel de poziție. Nici ca și copil, nici ca și prietenă, nici ca și iubită și de multe ori nici ca și mamă. Stați un pic. Păi, dar de ce? Pentru că dumneavoastră practic nu puteați să fiți autentică prin sinceritatea pe care o simțeați și de-aia mi-ați spus că ați și învățat să mințiți ca formă de protecție. Asta ar însemna că dumneavoastră ați simțit ca o agresiune. Da. Păi ăsta era motivul pentru care eu nu vreau să fiu aici. Și pentru care dormeam tot timpul și eram condamnată pentru chestia asta. Și astăzi sunteți la podcast pentru suflete și le vorbiți oamenilor. Da. Normal. Câtă acceptare a fost acolo? A durat pentru că la un moment dat, cum ziceam, nevoia de a-mi răspunde acestor întrebări, după ce îmi pierdusem încrederea în oameni, și în special în adulți, în toți adulții și în toți intelectualii, pentru că am realizat că intelectualii știu doar lucruri care țin de ceea ce au învățat din cărți. În momentul în care eu aveam o întrebare existențială și întrebam un intelectual, habar nu avea să-mi răspundă. În momentul în care eu aveam o întrebare existențială și vorbeam unui preot, se uita la mine și îmi spunea că, da, poate ești posedată. Dar poate trebuie să mergi să faci nu știu ce. Singurul preot care mi-a răspuns vreodată sincer, Dar la ce vârstă se întâmplă asta? de mică, de foarte mică. Și fiind foarte mică, nu vă speria când cineva cu autoritate, cum ar fi un preot, să vă spună, Monica? Da, vă spunea dumneavoastră direct sau părinților. Inclusiv mamei. Deci, Dar de ce spunea că sunteți posedată? Aveați o manifestare anume? nu. Pentru că pentru preoți tot ceea ce iese în evidență și ei nu pot înțelege sau nu există în programul lor de învățare, înseamnă că e în neregulă. E pur și simplu o neînțelegere. Atât. De fapt, o neacceptare. O neacceptare și, vezi tu, ca să fii preot, trebuie să ai vocație. De fapt, ca să fii orice, trebuie să ai vocație. Faptul că ai făcut seminarul, și nu vreau să lovesc în niciun fel în zona asta niciun om care a studiat teologia, da? Ca să fie clar, Mulțumesc. în momentul în care nu poți să-i răspunzi unui copil
la 2-3 întrebări, înseamnă că ai făcut școala degeaba. Nu ești acolo pentru că ai vocație, ci ești acolo pentru că ai nevoie de un serviciu, ceea ce nu e rău, da? Dar trebuie să ai decența să-l trimiți în altă parte. Pentru că altfel copilul ăla e posibil să reprime sau să lupte împotriva a ceea ce este el ca ființă. Și totuși, cât de mult v-a afectat agresivitatea unor persoane, nu contează ce sunt, când vă etichetau. Și practic ei prin presupunere deja ajungeau la concluzia că chiar aveți ceva. Din perspectiva mea, trăiam întotdeauna un paradox. Pentru că, pe de o parte, eram extrem de rănită, plângeam foarte mult, mă simțeam foarte singură, abandonată, a nimănui. Iar pe partea cealaltă, îi iubeam pe toți oamenii care mă răneau, care mă abandonau și care nu înțelegeau nimic din ceea ce spuneam. Deci, îmi amintesc, spre exemplu, am mai zis chestia asta, că atunci când cineva, un copil, spre exemplu, mai mare, mă lovea cu o piatră în cap și mă durea, din interiorul meu auzeam următoarea întrebare. L-ai iertat? Și ziceam, da. Ea imaginează-ți că e bolnav S-a zbârlit pielea pe mine. și că e la spital, copilul ăsta. Da, eu am mai auzit asta undeva. Verifică nu știu, în tine și trebuia să verific, mă punea să verific, deci nu era suficient răspunsul. Mă punea să verific. Îl punea pe băiatul sau fata aia în diferite ipostaze pentru a vedea din interior ce simt. Deci mă punea în situația în care să și simt, nu doar să dau un răspuns mecanic. Da, îi creștea miza? Poftim? Îi creștea miza? Adică prezenta pericolul din ce în ce mai mare și vă spunea, dar în condițiile astea la ierta, dar în condițiile astea la ierta. Trebuia să iert în toate condițiile. Nu exista o variantă în care eu aveam voie să nu iert. Și ce se întâmpla? Îl iertați? Da, întotdeauna. Dar iertarea se întâmpla dinainte de a... Se întâmpla acțiunea? Da, întotdeauna. A fost vreo situație în care nu ați iertat? Și dacă da, cum v-ați simțit? Crunt, a fost o situație în care n-am iertat-o pe mama când a murit, pentru că a murit brusc și mi s-a părut că nemeritat pentru ea, nu pentru mine, pentru că am considerat că fiecare om merită la un moment dat să înceapă dintr-un punct să trăiască viața altfel, să fie fericit. Și ea nu reușise. Și mi s-a părut că este incorect față de ea să moară și să nu-și dea dreptul să fie fericită. Și atunci am simțit pentru prima dată ură. Dar noi oamenii suntem obligați și răspunzători de ceea ce alege altcineva de lângă noi? Suntem răspunzători ca atâta cât trăim unii lângă ceilalți să fim buni. Și să-i înțelegem și să-i ajutăm atât cât ne permit și cât ne permite și nouă conștiința, starea de spirit de moment, posibilitățile poate financiare, poate de tot felul, să Da. fim alături de ei. Doamna Monica, iertați-mă că vă întreb, vă simțiți cumva vinovată? Nu. Nu, deloc. Spuneți-mi, după toate, asta se întâmpla în adolescență, când auzeați vocea, dar era o voce de femeie, voce de bărbat? Nu, e o voce neutră? E o voce fără, nu e o voce articulată. Deci asta s-a întâmplat din totdeauna, de când eram, repet, de când mi-am dat seama că sunt, da, aici. Și la un moment dat, pentru că simțeam că eu sunt singura care trebuie să iert, sunt singura care trebuie să las de la mine, sunt singura care trebuie să ofer, sunt singura care trebuie să fac, să înțeleg și ceilalți nu, și că trebuia să iert adulții care în mod normal trebuiau să aibă grijă de copii și ei nu erau în stare,
ușor m-am răzvrătit. Și am făcut tot timpul ce am vrut eu. Cu intenția de a descoperi de ce eu sunt așa și ceilalți așa cum erau ei. Ați punctat foarte bine și s-a declanșat următoarea întrebare. Ați făcut ce ați vrut dumneavoastră. Și întrebarea este, ați făcut ce a vrut ego-ul dumneavoastră? O perioadă, da. Din momentul în care n-am mai vrut să n-am mai vrut să ascult sufletul, da? Din momentul ăla am intrat pe ego. Am vrut să văd dacă așa voi fi acceptată și iubită. De societate, de familie, de exterior? De toată lumea. Și, Care ar fi putut să mă iubească. și la ce nivel era tensiunea în dumneavoastră în conflictul ăsta de acțiuni dintre ego și suflet? Foarte mare. Cât Eram timp într-o ați reușit depresie. să-l duceți? Poftim? Cât timp ați reușit să-l duceți? Până la 40 de ani. De la? De la 3 ani. Și ați spus că s-a manifestat prin depresii, practic cumva somatizări, nu? Da. Atacuri de panică crunte. Adică nu puteam să stau singură în casă. Simțeam o prezență lângă mine care nu știam când vine, de ce vine, era foarte rece și care mă speria îngrozitor pentru că una era spontană, nu știam când vine, da? Numărul 2, nu înțelegeam, nu vedeam nimic, aș fi vrut să văd ceva, să știu de cine trebuie să mă feresc. Deci era ceva nevăzut. Era doar o stare care apărea în urma unei prezențe nevăzute foarte rece. Apărea și când mai era și altcineva în casă? Dacă apărea, nu mă deranja. Mă deranja foarte tare doar atunci când eram singură, pentru că atunci eram obligată să ies afară. Adică mi s-a întâmplat atunci când stăteam la parter, spre exemplu, să-mi arunc papucii pe geam și să ies afară. Vă înțeleg, vă cred, mulțumesc că îmi spuneți aceste lucruri. Sunt convins că sunt multe alte doamne, domni care au trăit, nu doar că au trăit, dar au păstrat în ei, păstrează în ei și prin vocea dumneavoastră vor avea și ei curajul să se observe mai mult. Asta ar fi ideal. După tot ce ați experimentat, a mai fost ceva memorabil în, nu partea a doua a vieții, în adolescență? Ceva care să declanșeze o intenție? Tot timpul se întâmpla câte ceva, pentru că eram într-un fel de, să zicem, școală de a înțelege pe care cu mintea nu puteam pe o parte, pentru că aveam nevoie de ceva sau cineva să-mi explice pe logica minții. Adică eram fascinată de moarte și eram pusă tot timpul în situația de a fi în preajma oamenilor morți. Adică copil fiind, duceam toți morții la groapă. La bloc atunci așa era. Toți copiii, când se îngropa cineva, erau luați să ducă coroane. Eu eram prima. Așa, și eram foarte fascinată de corpul ăla livid, la care mă uitam cu foarte mare frică, dar cum paradoxal, că toată viața mea a fost un paradox, cu atât de mult curaj. Mi-era foarte frică, dar în același timp eram foarte curajoasă, încercând să înțeleg ce e moartea, ce se întâmplă, cine moare. Și o chestie foarte interesantă este că odată ducând un băiat de la mine din scară, care murise înnecat, eu aveam 9 ani, el avea 8 ani. Și era o zi de duminică, de vară, de vacanță de vară, în care de dimineață îi cerusem mamei 3 lei să-mi dea să-mi iau biscuiți Mirela. Și mi-am luat 1/2 de kilogram. Am coborât cu bănuții, mi-am luat biscuiți, stăteam în fața scării. Și acest băiețel de 8 ani, cu un an mai mic decât mine, pe care îl chema Sorin, a venit și
Mi-a zis, te rog frumos, nu vrei să-mi dai mie biscuiții tăi, că mi-e atât de foame? Dă-mi și mie niște biscuiți, că tare mi-e foame. Și bine, și am dat toată punga. Am zis, bine, ți-o dau. I-am dat toată punga cu biscuiți și în ziua aia băiețelul ăla, într-un fel sau altul, nu cunosc detalii, dar a murit înnecat. L-au găsit după 2 zile, dar a fost clar, din ziua aia a fost Necat plecat. cu mâncare sau necat în înnecat apă? în apă. S-a dus Ok. cu niște copii să se joace, mă rog, la o... Da. Așa. La o gârlă. Așa. Și mă gândeam cum mi-ar fi fost dacă eu nu i-aș fi dat biscuiți și știm că a fost ultima lui masă. Vai de mine. Da. Da. Și asta mi s-a întâmplat mereu. De fiecare dată eram pus în situația de a mă gândi înainte de a răspunde unui om, poate așa cum merita, ce ar fi dacă moare mâine? Cum m-aș simți? Dar dacă moare cum a murit Sorin? Dar oare e bine să conștientizăm asta? Eu zic că da, pentru că altfel am avea mai multă grijă. Oh. La cum vorbim, la cum ne exprimăm, la cum ne răspundem, la cât de important e da când e da, nu când e nu și nu știu când e nu știu. Pentru că în timp, ca să pot să rezist în acest format al vieții pe care îl trăim cu toții, a trebuit să mint, a trebuit să înșel, a trebuit să fac ceea ce a făcut toată lumea ca să pot astăzi aici să ajung și să mă pot exprima liber. Vorbim imediat și despre lucrurile mai puțin neplăcute pe care le-ați făcut, însă voiam cumva să completez printr-o întrebare. Dacă noi ajungem să ne gândim la cel de lângă noi că mâine poate nu mai e, nu ar însemna să dezvoltăm un hiperatașament față de oameni? Nu este vorba despre hiperatașament, pentru că hiperatașamentul pleacă dintr-o lipsă majoră. Eu dacă am grijă de tine și îți vorbesc frumos, sau te ajut să treci strada când nu poți, sau îți dau 1.000.000 până iei tu salariu, sau te sun când știu că ești singur și că ai o problemă și poate nu poți să o duci, asta nu înseamnă că m-am atașat de tine, nu înseamnă că nu pot trăi fără tine. Ok. Noi am înțeles greșit conexiunea umană. Am înțeles-o într-un mod al intereselor. Îți dau să-mi dai, dacă nu-mi dai, nu-ți dau. A greșit odată foarte bine, nu îl mai iert pentru că nu merită și va face la fel și a doua oară. Nu-i dai omului nicio șansă și el chiar se face mai rău decât prima dată. Doamna Monica, dar voiam să vă întreb, în momentul în care noi manifestăm această pace și gânduri pozitive, intenții, acțiuni față de cineva, dumneavoastră ce credeți? Că ne gândim la noi și ne facem noi un bine pentru că suntem mulțumiți de cum reacționăm? Sau într-adevăr valorificăm sufletul acela și avem o conexiune profundă încât să facem doar pentru el? Mădălin, când acțiunile noastre se fac prin suflet, întotdeauna rezultatul este unul sănătos. Poate nu e tot timpul pozitiv, dar sănătos e sigur. Pentru că uneori e nevoie să corectezi pe cineva. Deci nu trebuie să fii pozitiv non-stop, pentru că pozitivismul dus la extrem e toxic, devine toxic. Eu vorbesc despre a fi autentic, despre a nu mai exagera sau minți sau să ne păcălim unii pe alții atunci când ar trebui să ne spunem adevărul, sincer. Da, dumneavoastră ați fost autentică și cu toate astea mi-ați spus că n-ați fost cea mai bună soție, nu? N-am fost nimic din Dar cine tot zice ceea că ce am n-ați făcut. fost cea mai bună? Eu mi-am spus mie foarte mult timp, pentru că am considerat că dacă lucrurile n-au dus în direcția pe care lumea o consideră normalitate, înseamnă că n-am fost bună. Dar cu toate astea, responsabilitatea dumneavoastră era să fiți autentică și ați fost. Eu am fost autentică. Întrebarea este, cum a înțeles celălalt autenticitatea mea? Fie că mi-a fost prieten, fie că mi-a fost soț, fie că mi-a fost partener de job, fie că mi-a fost vecin de palier. Doamna Monica, dar sunt multe persoane care
în momentul în care întâlnesc pe altcineva autentic, mamă, rudă, nu contează cine, s-ar putea să vadă ca pe o formă de egoism sau diferit decât înseamnă în esență autenticitatea unui om. Că nu cred eu că făceați acum anumite acte ieșite din comun. Nu. Pur și simplu spuneam ce simt. De fapt, autenticitatea înseamnă a te exprima pe tine în fiecare clipă ca ceea ce ești. Și dacă ești supărat, trebuie să spui, bă, uite, sunt supărat. N-am chef acum să... Dar îți promit că în momentul în care îmi revin și trec peste situația asta, te voi căuta. Iartă-mă că nu sunt acum dispus să vorbesc cu tine. Caută pe altcineva. Asta înseamnă foarte mult, pentru că ești autentic cu ceea ce simți. Dacă în momentul când tu nu ești în dispoziție să ajuți pe cineva, faci asta și treci peste tine, nu-l ajuți nici pe el și nici pe tine. Deci de-aia e important să fim bine cu noi, pentru că atunci când facem un act de bunăvoință, el să rămână și să se transforme și pentru cel căruia îl facem în adevărată bunăvoință. Nu doar în schimb de timp, de servicii, de... Ați început să vorbiți despre anumite lucruri, cum ar fi că ați început să mințiți, Eu v-am întrerupt cu altele, îmi cer scuze, însă acum vă ofer prilejul să-mi spuneți ce a fost atât de rău, ce înseamnă minciunile astea, Pentru mine, minciuna înseamnă... Din ce ați făcut sau din teoria la care ați ajuns? Și din ce am făcut, de cele mai multe ori am mințit pentru a fi pe plac celorlalți, pentru a nu-i deranja. Deci am intrat pe lipsa de autenticitate despre care vorbeam mai înainte. Sau mai degrabă eram autentică, dar îmi puneam o mască. Îmbrăcam autenticitatea frumos, să dea bine. Și cu timpul am realizat că asta mă îmbolnăvește și că poate va trebui să schimb tactica, pentru că oricum nu eram nici mai iubită, nici mai văzută, pentru că vorbeau de fapt cine? O mască pe care eu mi-o puneam cu o altă mască. Vai. Auziți, dar voiam să vă întreb un lucru. Tot am văzut materialele pe care le lăsați și tot vorbeați de narcisism. Nu vreau să fac ca subiect principal al podcastului, dar de ce ați ajuns să vorbiți de narcisism și cum de... Am ajuns să vorbesc despre narcisism pentru că l-am întâlnit de foarte multe ori în viața mea și am realizat că este cea mai grea formă de alienare a sufletului, cea mai dificilă, cel mai greu de suportat, de tolerat și, din păcate, de trecut peste. Pentru că acești oameni care au ajuns alienați din punct de vedere al sufletului, altfel, ei sunt niște oameni foarte inteligenți, foarte carismatici. Da? Nu reușesc să aducă în viața lor Ce merită, de fapt? ceea ce suntem cu toții. Dar poate fi asta o formă de autenticitate a lor? Nu este. Autenticitatea este ceea ce suntem. Autenticitatea asta înseamnă. Deci ei iau încredere mai mare în masca pe care o poartă. Sunt obligați împotriva durerii pe care o resimt în interior. Sunt obligați să poarte o mască de curajoși, de perfecți, pentru a simți din partea celorlalți validare. Pentru că dacă nu primești iubire, uite, spre exemplu, în copilărie, și eu, ca și copil, am avut două variante. Când mi-am pierdut încrederea în oameni, în adulți în special,
Și o să redau acum un episod. Părinții mei au fost separați. Apropo de ce vorbeam mai înainte cu tine, înainte de podcastul. Da. Părinții mei au fost separați, iar eu n-am avut tată de la 2 ani, poate mai devreme. Și la un moment dat se punea problema mergând în vacanțe la țară, vacanțele de vară, se punea problema să mă pot vedea cu tata într-un context în care el venea pe acolo întâmplător și, era pe un câmp. Și eu m-am dus în pădure să culeg niște ciuperci ca și copil și întorcându-mă, unchiul meu mi-a zis: Monica, a fost tatăl tău pe aici. Și am zis: dar de ce nu i-ai zis să mă aștepte, că vreau să-l văd? Nu-l cunoșteam aproape. Iar răspunsul unchiului meu a fost, mi-a zis că dacă o să-i cer bomboane. Că nu-l interesează să stea să te vadă. Pentru că dacă îi cer bomboane, o să fie deranjat. Ei, asta n-a făcut nimic altceva decât să mă facă să-mi pierd încrederea în adulți. Și nu doar asta. Vedeam asta nu doar la mine în familie, peste tot în jurul meu. Vedeam asta la școală. Profesorii erau cum erau. Da? Mi-am pierdut încrederea în intelectuali. Mi-aduc aminte că m-am dus la diriginta mea, eram în clasa 5-a și i-am zis, respectându-o și admirând-o, o adulam, era o femeie frumoasă și toată lumea vorbea despre ea că ar fi foarte deșteaptă. Și m-am dus la ea și am zis: tovarășa dirigintă, cum era pe atunci când vorbeam noi, vreau să vă întreb și eu ceva. Spuneți-mi și mie, cum se face că visul ăsta pe care îl trăim în fiecare zi nu se mai termină? Și mi-a zis: dar nu înțeleg despre ce vorbești. Că asta nu e vis, Monica, asta e viața, e normală ce e aici. Și am zis: ba nu, doamnă, e vis. E vis. S-a uitat la mine și mi-a zis: nu, ai probleme, cred că ai probleme, că n-ai înțeles că visul se întâmplă numai noaptea. Și m-am uitat la ea și mi-a zis: ok, nu ești deșteaptă, gata, pac cu intelectualii, nu mai sunt interesată, nu mai am încredere. O altă fază, aveam 14 ani și eram la țară tot așa și cum eram cu întrebări în mine, da, pe căutare, preotul care venea și dormea la mătușa mea vara era la momentul ăla o oportunitate pentru mine să aflu răspunsuri. Și pentru că mă plăcea și mă punea să-i scriu predicile pentru slujba de duminică, l-am întrebat: părinte, vă rog frumos, am o întrebare, dar să nu mă spuneți mătușa. Da, Monica. Dar îmi spuneți sincer? Da. Există Dumnezeu? Și mi-a zis: nu știu. Și atunci l-am întrebat: dar ceilalți preoți? Nici ei nu știu, Monica. Dar noi nu vorbim între noi despre asta. A fost un răspuns foarte autentic, dar pe care el l-a dat unui copil, că dacă eram adult nu cred că mi-l dădea, dar care în timp m-a făcut să-mi pierd încrederea. Și în religie, dacă vrei. Mă rog, în religia în care eu am crescut și în ortodoxism. Asta nu înseamnă că nu există în mine considerație pentru toate formele de credință care se află, deci iubesc și budismul și pentru că până la urmă totul face parte din viață. Totul. Doar că răspunsurile mele nu aveau legătură cu nimic din ceea ce era consemnat în dogme, în cărți și nici măcar în filozofii, cum e budismul, spre exemplu, că e o filozofie, nu e o religie. Nici acolo n-am găsit, deși am studiat, le-am luat pe toate la rând, pentru că m-am apucat singură. Am zis: domnule, profesorii nu știu, preoții nu știu, mama nu știe, frații mei nu știu, vecinii mei nu știu, nu știe nimeni. Hai să fac eu, să încerc eu. Și am luat-o treptat, câte un pic, la un moment dat mi-am pierdut încrederea și în mine pentru că n-am știut să gestionez. Nu știam încotro să mă întreb și am zis: na, Monica, tu cred că ești cam prostuț așa? Nu știi, nu o să afli răspunsul niciodată, liniștește-te. Plus de asta, atacurile de panică, plus faptul că, fiind copil,
Vara, în vacanțe, la vară, cineva noaptea mă trăgea de păr fără să aibă formă. Și se ducea părul sau doar simțeați? Nu, mă trăgea de păr la propriu, dar nu era cineva din casă. N-avea cine să mă tragă de păr din casă. Pentru că țineam ochii strânși și pumnii strânși și din momentul ăla mi-am dat seama că, plus că dădeam energie ducându-se într-o parte, în alta, Vedeați energii care se duceau dintr-o parte în da, alta? forme de energie, mai închise, mai deschise, se Cum mișcau se- dintr-o parte în alta, pur și simplu. Ca o umbră? Ca umbre, da, ca niște umbre, niște forme de energie cu o densitate mai mare sau mai mică, mai Diferită. negre, mai gri, mai un gri deschis. Dar noaptea când simțeați că erați trasă de păr, simțeați că e cineva care ar vrea să vă pună în pericol sau cineva care poate, că hai are să ne legătură, jucăm? nu, știam că are legătură cu ceea ce eram eu, dar nu știam cum. Și nu știam să fac conexiunea. Înțelegeam că sunt într-un fel de pericol, dar pe care nu-l pot povesti, pentru că e posibil să ajung la nebuni. Adică oamenii nu reușeau să înțeleagă asemenea lucruri, nici acum nu le înțeleg. De asta, prima mea carte se numește, pe care n-am publicat-o, se numește Eu, cel care nu sunt. Și am zis, m-am trezit cu ea într-o noapte în cap și am scris-o în 3 zile. Eram în Franța, da, pe vremea aia, cu titlu. Și am scris-o și când m-am uitat pe ea am zis, nu înțelege nimeni. A doua carte se numește Spitalul de nebuni, care tratează lumea ca pe un spital în care oamenii se poartă ca niște nebuni. Adică, într-un nonsens, unii cu ceilalți, neînțelegând că ei își fac rău, de fapt, unii celorlalți. Și că se obligă unii pe alții să se maltrateze. Doamna Monica, pe mine m-ați făcut foarte curios să citesc aceste cărți. De ce nu le-ați publicat? Am scris 3000 de poezii, cred că 2000 spirituale, pe care le-am publicat toate pe Facebook. Așa. Din 2011-12 am scris tot felul de postări referitor la următoarea poveste despre care o să-ți spun acum, după ce într-o noapte m-am trezit, având 40 și... Deci, câțiva ani, cred că vreo 10 ani, mai bine de 10 ani, am dat deoparte toată povestea cu ce știam eu de copil, cu ce se întâmplase, îmi reprimasem deja toate... aruncasem talanții despre care vorbeam, da? Pentru că mi-am dat seama că n-am ce să fac cu ei și că până la urmă tot ce contează e să fiu și eu iubită cumva, să mă placă și pe mine cineva. Și oricum făceam atacuri de panică și am zis așa, sufletul nu mă ajută, Dumnezeu nu mă ajută, că dacă mă ajuta, nu mai făceam atacuri de panică. Nu? Înseamnă că e ceva în neregulă, am lăsat deoparte. Și într-o noapte, deși trecusem de mult, renunțasem la căutări, încercam să-mi trăiesc viața așa ca toată lumea, mințind, înșelând și... Adică dacă îmi spuneai, mă întrebai ce fac, îți spuneam bine, dar eu nu eram bine. În sensul ăsta, de minciună. Ești fericită? Da, sigur că da. Nu eram fericită, eram chiar bolnavă. Sufletul meu era bolnav. În sensul ăsta mințeam non-stop. Dar astea nu sunt cumva copii ale unor trăsături de... Nu era o formă de apărare. Încercam să mă adaptez unei lumi Unei care nu mă societăți. primea altfel. Am înțeles. Și am început să fac ca toată lumea. Preluați comportamente. Am preluat toate comportamentele din... Când eram mic am vrut să nu mai mă trezesc aici, nu s-a putut. Am încercat varianta să aflu de ce se întâmplă, n-am aflat. Și am zis, bă, dacă aia nu, hai să fac și eu ca ei. Și am început să fac așa. Și mințeam non-stop și înșelam non-stop. Mă iubești? Da, sigur că da. A spus că o să-mi spuneți o altă întâmplare. Așa. Și m-am trezit într-o noapte, repet, după ce lăsasem totul deoparte, toate căutările mele, într-o noapte cu o voce care mi-a spus, trezește-te, tu ești Dumnezeu, calea e iubirea, între tine și ceilalți nu e nicio diferență. M-am trezit și am zis, cred că e un pic de schizofrenie. Ceva în capul meu nu e ok, că n-are cum să fiu eu Dumnezeu. Nu cred că știați efectiv diagnosticul?
Prostuță n-am fost niciodată, că am studiat foarte mult eu cu mine, că eu am studiat doar ce am vrut eu și foarte mult, dar doar ce am vrut eu. Mhm. Încercând tot timpul să înțeleg mintea umană. Pentru mine era o provocare. Încercam să înțeleg mecanismul. Pentru că m-am gândit că dacă învăț mecanismul, îmi găsesc ieșirea. Mhm. Dar dintr-o altă perspectivă, deja. Și în noaptea aia, cu vocea aia care mă trezea cu o senzație maximă, majoră de urgență, ca și cum lua casa foc sau ceva, m-am trezit, m-am uitat prin casă și am zis, dar nu e nimic. Apa era ok, nu era foc, nu era nimic. Unde să mă duc? Trezește-te, trezește-te. Senzația în mine. Trezește-te, trezește-te. Mă gândeam, cred că are legătură cu ceva, dar hai să vedem cu ce. Și l-am întrebat pe partenerul meu de atunci dacă nu cumva îi se pare că sunt nebună. A început să râdă și mi-a zis, nu ești chiar nebună, dar ce s-a întâmplat? Păi uite așa, uite așa, uite așa. A zis, e ceva, dar hai să vedem ce. Deci m-a susținut, el fiind catolic. S-a repetat chestia asta în fiecare seară. Am încercat să rejectez, pentru că era ca și cum de data asta îi spuneam, n-ai vrut să te găsesc că n-am vrut eu, nu mi-ai dat niciun răspuns în toți anii ăștia și acum vii să-mi spui că eu sunt Dumnezeu și că totul e iubire și calea e iubirea și că între mine și ceilalți nu e nicio diferență. Și n-am vrut să bag în seamă. Pur și simplu. Numai că, așa cum face viața, am început să mă îmbolnăvesc din toate punctele de vedere și foarte grav. Adică pneumonii, tot felul de infecții, de tot felul. Mhm. Nu mai puteam vorbi. Dacă mergeam pe stradă, călcam strâmb și mi se făcea pe piciorul tot negru. Și m-am dat seama că dacă continui așa și nu mă uit pe situație, într-un mod concret, numai că nu știam clar în care direcție să mă duc, foarte probabil că o să mor și n-am zis, asta e, o vedea. Și cumva a venit o formă de curaj în care am zis, ce se poate întâmpla? Hai să-mi dau voie. Ori mor, ori descoper. Atenție, de data asta cu mintea adultului. Așa. Da? Și am intrat pe net. Și am început să caut, să văd dacă mai sunt nebuni ca mine. Adică oameni cărora li se întâmpla lucruri inexplicabile. Când se întâmpla asta? Ca să ne dăm În seama, 2013. Ca să ne dăm seama cât de evoluat era În internetul. 2013. Era. Da. Și am început adică au început să apară, apropo că vorbeam de ghidare, a început să-mi apară Ramana Maharishi, care este un înțelept indian, un iluminat indian, așa. Nisargadatta Maharaj, da? Foarte mult din zona indiană am descoperit, pentru că dincoace nu mă puteam orienta din cauza că natura mea a fost întotdeauna mai liberă. Și cumva felul în care se prezenta ca și experiență Nisargadatta sau Maharaj, cum ziceam mai înainte, am uitat, că la mine mintea e goală, nu știu niciodată ce vorbesc. Așa e cu mine. Atât timp cât sunteți autentică, Da, întotdeauna sunt autentică, pentru că oricum nu-mi pasă de ce vor crede unii sau alții despre poveste. E povestea mea și o redau exact așa cum este și în o modul să meu. fiți surprins. Vom vedea. Bun. Și am descoperit că există oameni cărora li s-a întâmplat același fenomen ca și mie. Și pentru că Referitor mintea la mea, trezirile acelea noaptea și cu urgentarea de care vorbeați? Bine, a continuat cu o poveste de fiecare noapte în care o să spun acum, o să spun totuși. Ce simțiți? Am început să vorbesc cu Dumnezeu, fără nicio formă, noaptea, în vise. Mi se arăta, dar nu într-o formă. Vorbea cu mine și îmi spunea, tu trebuie să scrii.
Și mi-a arătat, spre exemplu, foarte multe foi albe. Și ziceam, eu să scriu? Dar cine mai citește? Pentru ce să scriu? Nu e nimeni interesat. De ce mă vrei? Ce vrei de la mine? Tu nu știi cât am mințit eu până acum? Ce am făcut eu până acum? Și râdea. N-ai făcut nimic. Ce ai făcut? N-ai făcut nimic. Pe urmă, aveam tot felul de discuții cu el și îl întrebam tot felul de lucruri. Ok, dacă ești Dumnezeu, spune-mi de ce a murit mama? Ce s-a întâmplat cu mama? Și îmi povestea. Uite așa, uite așa. Că, mă rog, ea nu ne-a zis nouă că e bolnavă și eu am găsit-o moartă. Și ăla a fost un alt moment din viața mea în care am intrat într-o stare de șoc și de rezistență. Bun. Și îmi povestea. Uite așa s-a întâmplat, uite așa, a fost susținută, n-a mai vrut să meargă mai departe. N-ai fi putut o ajuta. Pentru că n-a mai vrut ea. Și trebuie să înțelegi plecarea pentru că i-a aparținut voința. Sufletul ei așa decis. Și pentru el, desprinderea a fost mai ușoară decât dacă ar fi rămas într-o experiență, mă rog, să sufere cu boala și așa mai departe. Și din poveștile astea pe care le aveam în fiecare noapte, realizam că a doua zi știam cine moare, cine trăiește. Îmi sunam prietenii, vezi că o să moară maică ta, vezi că nu știu ce s-a întâmplat. Mamă. Da. Și realizam că, într-un fel, conștiința mea se expanda la un mod pe care nu-l înțelegeam, nu reușeam să-l cuprind cu logica, chiar de adult, și la un moment dat am lăsat lucrurile să curgă. Am zis, băi, ce-o fi dacă mor, dacă așa. După aceea, pe corpul fizic au început niște mișcări energetice extrem de complicate pentru un corp uman, adică rece-cald la cea mai înaltă intensitate, în care eu trebuia să cedez, adică trebuia să cedez să mă las. Mi se spunea tot timpul, lasă-te. Pe urmă simțeam noaptea niște șerpi încolăcindu-se pe mine pe care trebuia să-i accept și pe care eu îi simțeam partenerul meu lângă mine, nu. Simțeam strangulări noaptea, la un moment dat eram pus în situația de a avea o chestie, nu știu, era o entitate de ce-o fi, nu știu, era foarte mare, în care îmi spunea, ești a mea. Și ziceam, nu sunt tata, eu sunt liberă. Nu mai sunt tata. Ceea ce îmi poate spune mie că eu, de fapt, o parte din mine aparținuse acelei entități, pe care nu pot să o cataloghez în nimic, pentru că după ce mi s-a întâmplat tot procesul ăsta, n-am mai avut niciun fel de deranj din nicio zonă. Adică a fost pur și simplu un proces care a durat pe ani de zile. Păi e bun. Și de ce credeți că această entitate, energie, avea nevoie de dumneavoastră? Păi avea nevoie pentru că era în mine. În momentul în care eu o urâsem pe mama că a murit, s-a legat de chestia aia și imediat mi-am dat seama de atunci. Din momentul în care am simțit ură, mi-am dat seama deci, că practic, e complicat. Ați manifestat ura în momentul în care erați o frecvență joasă a energiei și a putut să se lege exact, imediat. pentru că altfel nu există nicio variantă în care nu există așa ceva. Înțeleg. Totul ține de... Îmi spuneați, doamna Monica, că ați început să cunoașteți și alte persoane care au trecut prin situațiile dumneavoastră. Ce a urmat? Ați comunicat diferit? Ați accelerat procesul de înțelegere? În primă fază am găsit pe internet foarte mulți oameni care erau, povesteau în diverse retreat-uri, în diverse conferințe, workshop-uri, fiecare cum le spune, și care toți povesteau despre suflet, despre viață, despre moarte, ce e viața,
presupune a fi dezvoltarea spirituală. Și tendința era să mă duc către fiecare dintre ei, să-i ascult, nereușind la acel moment să fac diferența între... Pentru că îmi pierdusem talentul ăla despre care vorbeam, da? El revenea, dar ușor, câte un pic. Deci nu mai aveam acces la gândurile lui, la dincolo de ce declara. Mă bazam doar pe ceea ce declara. Și atunci am găsit foarte mulți. Mă duceam către ei, îi ascultam și ziceam, wow, ce minunat! Ăștia sunt ca mine. Ca după aia, treptat, să realizez că erau doar cititori. Erau reproducători, copiatori. Citiseră foarte mult, la nivel de minte reproduceau foarte bine, poate mult mai bine decât un om autentic, pentru că aveau exercițiul povestirii, făceau cursuri de public speaking, de o grămadă de... Și atunci aveau exercițiul de a ști cum anume să atragă Mecanica o zonă, funcționa. exact, o zonă de oameni, o zonă cu oameni dornici să se vindece, care erau dispuși să plătească foarte ok. mult, foarte mult. Era un fel de Adică business, gen nu? o ședință de un sfert de oră, 100-200 de euro. La modul Deci un ăsta. fel de business. Un fel de business, da. După tot ce ați văzut, ați auzit, ați învățat, îmi permit să încep să vă pun și eu întrebările Te rog. pe care le-am scris. Deci n-am reușit într-o oră să vă pun nicio Ați trecut o oră? întrebare, nicio întrebare din cele pe care mi le-am scris, dar care să știți că sunt cumva din ceea ce ați trăit dumneavoastră și motivul pentru care vă las să-mi spuneți este că nu cred că mai aveți nevoie de vreo validare că n-ați ști să răspundeți la ele. Nu știu, poate nu știu să răspund. Ați vorbit într-un video despre paradoxul celor care judecă. Și întrebarea este cum se poate ca tocmai cei mai răniți să fie primii care judecă. Da, pentru că ei sunt în imposibilitatea de a vedea lucrurile prin empatie. Oamenii când suferă sunt în afara empatiei. Și atunci dau din ceea ce au în acel moment. Simt judecată, oferă judecată. Simt tristețe, oferă tristețe. Dar de ce credem că avem dreptul să judecăm viața altora fără să le cunoaștem povestea? Nu avem dreptul. E adevărat că avem dreptul de a analiza în anumite contexte, pentru că dacă ne privește direct, poate că e important să te uiți pe situații și să analizezi, da? Dar dacă nu te privește și nu are legătură cu tine, ideal este să treci mai departe. Deci, practic, noi nu avem acest drept. Nu avem acest drept, că cineva spunea să arunce cu piatra cel care n-are nicio vină și n-a greșit niciodată cu nimic. Ce spunea mai înainte? Am mințit de-am rupt. Dar poate judecata să fie un mecanism de protecție al ego-ului? Cu siguranță este. Pentru că este, de fapt, apărare prin atac. Te atac judecându-te. Mă apăr de tine atacându-te. Mă apăr de modul în care tu mă poți privi pe mine sau în care tu încerci să ajungi poate la mine atacându-te. Iar narcisismul are această formă agravantă de a ataca în loc de a răspunde unor nevoi firești
pentru a clarifica sau pentru a vindeca. Ăsta este narcisismul. O formă de atac care are ca rezultat îndepărtarea aproape definitivă de tine prin celălalt. Pentru că tu, îndepărtându-te la nivel de suflet de celălalt, nu știi sau te prefaci că nu știi că te îndepărtezi de tine. Apropo de narcisism, mi-au rămas în minte anumite vorbe pe care dumneavoastră le-ați rostit și ați spus așa. Știți ce mi-a spus narcisistul? Că ești singura persoană căreia îi dau voie să fie fericită. Da. Iar asta este un caz, să spunem, ieșit din tipare, pentru că ei de obicei, din ceea ce vedem, nu prea fac lucrul acesta și vreau să vă întreb ce ați făcut dumneavoastră de ați reușit să obțineți sub o formă ușor mascată recunoștința și eliberarea unui narcisist. Nu a fost singurul narcisist care mi-a spus asta. În momentul în care te oferi pe tavă unui om, știind că are probleme, atunci ai în vedere toate riscurile aferente acțiunilor tale. Ori intenția mea dintotdeauna a fost să înțeleg mecanismul unei minți care face rău. Și din această cauză am căutat cumva acești oameni dorind să-i studiez din interior pentru a înțelege de ce lumea arată așa cum arată. Din cauza lor sau datorită lor. Ok, pentru că ei sunt, știe toată lumea, nu mai e cazul să, da, după studii, după Păi bun, experiențe. și totuși am înțeles, urmează o întrebare, dar vreau să îmi spuneți cum ați reușit să primiți această eliberare, recunoștință, că în practic moment- ați rămas tot pe piedestalul lor. Da, dar în momentul în care îi propui narcisistului jocul nu vreau nimic, indiferent de ce adunăm împreună. Uite, stau cu tine un an. Te ajut? Ce probleme ai? Păi asta, 1, 2, 3, 4, 5. Uite, pe 4 ți le rezolv eu. Te ajut cu ele. Pe 5 nu pot. Că depinde de tine, 5 sigur, nu de mine. Dar 4 din obiectivele tale vor fi rezolvate. Ajută-mă și tu, dă-mi voie să te cunosc. Și atunci, pe acest schimb, știind că nu vei cere nimic de la el în cazul în care vei pleca, cumva se deschide ceva, dar nu permanent și nu total. Pentru că după această afirmație m-a căutat iarăși. Pentru că ei sunt, de fapt, într-o căutare a unei surse de energie iubitoare, fără pretenții, fără niciun fel de așteptare. Ei, de fapt, asta caută. Și așa, doar așa, se poate întâmpla ceva. Întrebarea este cine poate, pentru că ei sunt extrem de solicitanți în toate aspectele, mental, fizic, din toate punctele de vedere, financiar. Adică atunci când ești în relație cu o persoană care are această tulburare de personalitate, tu nu mai existi. Iar eu am întâlnit acești oameni de când eram copil. Nu știam că se numesc narcisiști, nu cunoșteam din punct de vedere psihologic termenii, dar îi studiam pentru că dintr-o dorință de a găsi oameni buni, eram ca un cățeluș. Când simțeam că un om e bun, mă duceam după el ca un cățel. Și la un moment dat realizam că eu poartă o mască. Și încercam să înțeleg de ce poartă masca aia și cu ce le ajută. Pentru că percepția mea era următoarea.
Și aici poate să pară un pic paradoxal. Dar asta era viziunea mea. Trăim într-un vis. Ceea ce este aici nu e realitate. Este o realitate virtuală. Da, e realitatea minții. De ce ai vrea să faci rău unui om dacă oricum visul se va termina? Adică viața. De ce ai vrea să iei totul unui om, să iei demnitatea, să iei casa, să iei banii, să iei sufletul, dacă oricum vei muri? Dacă oricum te vei termina, ca și ego, da? Ca și formă. Fizică. Pentru ce? Că e nonsens. Adică, normal, eu căutam să înțeleg nonsensul ăsta, să-i găsesc o logică. De ce te-ai răzbuna? Iar răspunsurile lor sunt, când sunt sincere, vreau să fac rău, pentru că am primit rău. Și atunci răspunsurile mele au fost de fiecare dată astea. Să știi că și eu am avut și eu opțiunea ta. Și n-am ales-o. Când mi s-a făcut rău, am avut și eu opțiunea asta, să merg pe drumul pe care ai mers tu. Și cu toate astea am zis, nu. De ce eu am putut și tu nu? Iar răspunsul a fost întotdeauna, pentru că tu poate ești mai puternică. Doamna Monica, dar Te rog. cât la sută a fost dorința de a iubi un om și cât la sută a fost dorința de a studia un om? Dar la mine studiul venea din iubire. Pentru că din cauza iubirii mele față de totul, față de oameni, nedorindu-mi să maschez iubirea, cum ziceam, aveam nevoie să fiu eu. Și din acest motiv îi studiam, pentru că vroiam să-i ajut. Ați spus că oamenii empatici, cu ghilimele, fraierii care vă susțin pe toți. Este empatia un dar sau o vulnerabilitate exploatabilă? Și. Când nu știi ce să faci cu darul, ea devine posibilitate de exploatare. Și la dumneavoastră cum a A fost? fost la fel. Doar că la mine, în situațiile de maturitate, să zicem, au fost alese. La început le-am suportat pentru că au venit și nu exista apărare, nu știam să fac diferența. Cum ziceam, că dacă îmi dădeai o prăjitură, eu consideram că ești cel mai minunat om și că chiar mă iubești pentru sufletul meu. Da, gestul de mărinimie, de bunăvoință, îl luam drept gest de iubire. Dar nu e. Oricum, ei au grijă să-ți ofere și un instructaj că te iubesc, motiv pentru care împart prăjitura cu Da. tine. Sau chiar te învață să împarți o prăjitură. Așa este. Dar de ce sunt văzuți empaticii ca fiind slabi într-o lume dură? Empaticii sunt văzuți slabi pentru că ei se manifestă până în faza în care știu ce să facă cu empatia, într-un mod foarte slab, da? Sunt văzuți ca vulnerabili. Ei pot fi foarte ușor racolați de acești indivizi care se cred puternici și atot stăpânitori și transformați în obiecte de purtat. Voiam să aflu de la dumneavoastră unde se termină sprijinul și începe abuzul emoțional. Sprijinul se termină, de fapt sprijinul nu se termină niciodată, pentru că chiar și în situațiile de separare, faptul că îi întorci unui om sau te întorci către un om cu gândul tău bun, da? Iertându-l, este un semn de sprijin enorm. Deci sprijinul nu se termină niciodată. Faptul că te-ai separat, că ai plecat dintr-o relație, nu înseamnă că nu-l mai sprijin, ci înseamnă că din punct de vedere al corpurilor doar s-a încheiat. Deci corpurile fizice s-au separat, dar sufletele se ajută întotdeauna. Mulțumesc! Aș vrea să fac o mică pauză și să vorbesc cu tine, cel care acum mă vezi și mă auzi. Dacă până acum
ceva din ce ai auzit în acest episod te-a atins, dacă ți-a dat un gând nou, o emoție sau poate chiar un fior, te rog din suflet, apasă un like și distribuie pe Facebook sau unde dorești tu acest episod. Pentru că poate tu ești ok acum, dar undeva acolo există un suflet care are nevoie disperată să audă exact cuvintele acestea. În continuare îți mulțumesc că ești cu noi. Doamna Monica, ați vorbit despre Matrix, iar noi mulți ne gândim la filmul Matrix și vreau să vă întreb ce este de fapt, din punctul dumneavoastră de vedere, ce este ieșirea din Matrix? Ieșirea din Matrix înseamnă realizarea faptului că ești suflet și că ceea ce tu vezi la tine, corpul uman, este o proiecție în minte. Tot ceea ce noi experimentăm se întâmplă într-un spațiu virtual. Visul de noapte este visul secundar, iar ceea ce se întâmplă aici, noi numim stare de veche, este visul principal, din perspectiva mea. Visul secundar este, dacă vrei, o plajă pentru a experimenta, pentru a repeta ceea ce vrei să faci aici sau ceea ce nu poți să faci aici, pentru că acolo există mai multă flexibilitate, în vis nu mori, de adevăratelea, aici se moare. E adevărat, tot la nivel de iluzie. Pentru că moartea eu am experimentat, spre exemplu, deci cea mai tare experiență pe care am avut-o a fost dizolvarea mea totală. Am fost efectiv extrasă pentru un soi de magnetism în oceanul existențial în care m-am topit și am dispărut, n-am mai știut nimic de mine și când am revenit în experiență am zis, ok, am murit. Ce ne ține captivi în această iluzie? Sistemul sau mintea noastră? E foarte interesant, pentru că dacă ar fi să facem abordarea corectă, dar poate un pic mai greu de înțeles, ar trebui să acceptăm că Dumnezeu, sursa, se află în tot ceea ce este. Că tot ceea ce se întâmplă în acest vis, care este un vis, e o întreagă poveste aici, pe diferite nivele de dezvoltare, de vibrație, de așa, nu e altceva decât jocul vieții, a energiei, a sursei, care se exprimă pe sine în toate formele posibile. Ceea ce eu de copil am vrut să înțeleg era ce caut aici. Cine sunt eu? Cine suntem noi dacă eu am reușit să mă văd din afara corpului la un moment dat? Și am realizat, prin dizolvarea mea în 2013, totală, că Monica nu există, că este doar o proiecție. Auziți, da, această ieșire din Matrix este o alegere sau mai degrabă o chemare? Cum o vedeți? E complicat de spus pentru că eu nu consider că am vreun merit. Deci atunci e o chemare. Cred că este o decizie a sursei de a se revela prin mine. Mi-a fost foarte greu și mie să accept
că sunt Dumnezeu, aș fi vrut să mi se spună că sunt un îngeraș, o broscuță, un arhanghel, Și un să nu vi se dea o putere atât de extraterestru, mare, orice nu? altceva, dar nu Dumnezeu, pentru că mi se părea enorm și imposibil de acceptat, mi se părea chiar blasfemie. Mi-a luat, cred că, vreun an jumătate, timp în care m-am plâns că murise ego-ul, murise partea din mine, de fapt nu ego-ul murise, ci identificarea cu el. Și din acel moment am simțit o iubire net superioară, dacă pot să mă exprim așa, adică luam pereții în brațe, luam covoarele în brațe, mă trezeam dimineața, dacă vedeam o furnică, plângeam lângă ea. Dacă vedeam țânțare, spuneam, vai, ce țânțar frumos! Nu există nimic mai frumos decât un țânțar. Inclusiv paianjenii și acum iau cu mână și dau afară. Și trebuie să recunosc că n-am mai vrut să trăiesc în forma asta, din nou, de data asta cerând retragerea definitivă, pentru că apărea o lipsă a scopului din momentul în care eu văzusem că nu exist, că sunt doar o proiecție, că sunt într-un vis. Am zis, de ce să mai fac? Ce să mai fac aici? De ce să mai stau? Dumneavoastră ați cerut, ați solicitat să nu mai existați aici, după ce ați manifestat iubirea către orice? Da. Păi asta vreau să înțeleg. Păi era o și formă eu. de iubire. Nu era ceva ce nu mai certam așa cum o făcusem în copilărie. Nu mai forțam, nu mai adormeam forțat să nu mai mă trezesc. Era o cerere de data asta, expresă. Dacă tot mi-ai arătat că nu exist, de ce mă mai ții aici? De Am ce înțeles. mai... Practic nu vă înțelegeați misiunea. Nu mai vreau. Mi se părea, nu că nu înțelegeam misiunea. Imaginează-ți că te uiți la un film. Da. Și deodată începi să faci ca ăia din film. Dar joci serios, tu zici că ești detectiv particular. Și vine unul și zice, auzi, Mădălin, dar tu știi că ăia joacă? Și tu zici, nu mă, e adevărat. Nu. Sunt roluri. Pe ăla îl cheamă Florin Zanfirescu, pe ăla îl cheamă Dan Constantin și tu zici, dar nu e adevărat. Nu mă, că uite, ăla e polițist. Îl cheamă cum îl cheamă în film. Deci apare o identificare. În momentul în care tu ieși din identificare, nu mai este scop. Pierzi scopul și sensul și cumva dispare nevoia de a te implica. Deci, de fapt, aici e problema. Nu mai simți să te implici. Ca drept dovadă. Am început să stau prin parcuri, prin păduri, cu căței mai mult, cu pisici, cu animale, la păsări, să mă uit la furnici, la nori. Și când sunt printre oameni, să încerc să nu-i deranjez, să fiu ca ei așa cât se poate, dar și ca mine, că sunt eu. Cam așa s-a întâmplat. Deci mi se părea că nu mai există un scop pentru că descoperisem jocul. Adică mecanismul pe care îți povesteam că eu mă străduisem să-l înțeleg. L-am înțeles. Mă face curios să aflu cum sunteți acum. Raportat la... Sunt aici, nu mă vezi? Ba da, și vă văd foarte bine chiar. Da, și asta e o mască. Dar nu binele e masca. Masca, ce care o vezi. Pentru că dincolo de mască sunt eu. Dincolo de corp. La corp mă refer. Pentru că mi-a mai rămas corpul. În rest, joc rolul de mamă, de bunică, de prietenă, de colegă, de vecină, de toate rolurile pe care le joacă toată lumea, le joc și eu. Dar dincolo de ele, Monica a murit în 2013. Cum arată libertatea interioară dincolo de Matrix? Fără nume, Fără identitate? fără identitate. O să dau un exemplu acum. Două exemple, de fapt. Unul care încă
este tot într-un matrix, dar superior ăstuia, am oferit posibilitatea unei experiențe. În cele mai multe la mine s-au întâmplat noaptea pentru că mintea e liniștită. Creierul e liniștit, da? Și am ajuns într-o cameră fără uși, fără ferestre. Și mi s-a spus, ieși de aici. Ești de aici? Da, ieși. Și m-am dat în ușă și am zis, dar n-am pe unde să ies, că n-am pe unde să ies. Ieși. Și am zis, dar la ce etaj suntem? Ultimul. M-am mutat în sus și am zis, bine. Și am ieșit prin tavan. Fără să am nicio sursă, atenție, deschisă. Deci, pur și simplu, când mi-a zis ieși de 2-3 ori, mi-am zis, înseamnă că se poate. Bun. Premiul pentru această experiență a fost ieșirea din acest matrix, da? Din această lume și privirea de din afara universului manifestat, în care eu eram conștiință sau conștiință și mă uitam la o bulă de săpun care era matrixul în care se mișcau niște forme ca niște furnicuțe și printre care eram și noi oamenii. Da? Erau și oamenii. Și mă amuzam din afara matrixului, da? Deci din afara acestui matrix, acestei lumi. Eram într-un alt matrix, pentru că de asta eram conștientă, există o raportare. Adică tot doi eram. Eram pe un nivel superior, dacă pot să zic așa, în care nu mai eram corp, dar eram conștiință. Eram, da, și puteam să, ia uite ce fac ăștia aici. Și eu ce, Doamne, și ce se ceartă ei în filmulețul ăsta și nu e nimic adevărat, e un joc. Deci matrixul arată ca o bulă de săpun. Manifestarea asta e. Bun. Acum altcineva o să spună altceva, e foarte bine, indiferent ce o să spună, e perfect. Așa s-a văzut din perspectiva mea. În afara matrixului, a tuturor matrixurilor, dacă pot să zic așa, deci a tuturor universurilor, manifest. Pentru că universul manifestat este, de fapt, un multivers în care mai multe universuri se întrepătrund. În afara universului manifestat este o stare de complet punct. O stare de complet punct? Da. Indefinibil, nu existi, sunt nimic. Deci dacă mă întreb cine ești, o să spun din ce perspectivă mă întreb. Umană? Umană ce să zic? Joc niște roluri, mă cheamă așa, sunt Monica Tănase Lovin și joc rolul X, Y, Z. Și din cealaltă... Din cealaltă perspectivă, dacă mă întreb cine ești, Monica? Nu Monica, cine ești? Nu sunt. Da, știți că mulți oameni își doresc să fie cu adevărat cineva și dincolo de planul acesta uman. Foarte bine. Sigur fac, dreg. E voie la iluzie. Deci joace la joc, e voie. E un joc, până la urmă, nu e nimic greșit. Dar mintea vrea explicații. Mintea a ajuns la apogeul nebuniei ei. Mintea, în general, are nevoie de explicații. Vrea să-și revină și nu mai știe de unde să se apuce ea pe ea. Și atunci, ce fac în situația asta? Eu. Vin cu ceea ce sunt eu, din ceea ce sunt eu. 1, 2, înțeleg. 7 miliarde, nu. E ok, e perfect. Pentru că ăia 7 miliarde trebuie să trăiesc exact așa cum trăiesc. Nu e pentru ei ce spun eu. E pentru ăia 2. Și că da, nu e cam puțin? Nu. În comparație cu ce? Păi în comparație cu ce? Calitatea contează și nu cantitatea. Exact. Mulțumesc. Bogăția ești tu, nu ceea ce ai. Am găsit eu într-un video postat de dumneavoastră și vreau să vă întreb ce înseamnă să fii bogat în absența posesiunilor? Înseamnă știi cine ești.
În momentul în care te cunoști pe tine, dintr-o perspectivă care nu are legătură cu mintea, deci nu e vorba despre cunoașterea măsurabilă, este vorba despre cunoașterea intuitivă. Ești bogat. Pentru că eu dacă mă duc la gară și vreau să stau la geam, am făcut chestia asta de foarte multe ori. Vă duceți la gară și vreți să stați la În geam? tren. În tren, ok. Spun vreau să stau la geam. Poate să fie 400 de miliarde de oameni, eu voi sta la geam. Am făcut chestia asta de multe ori. În avion. Vreau să schimb locul cu ăla. Am făcut experiențe eu cu mine. Am trecut inclusiv pe roșu. Că am vrut să vedem ce se întâmplă. Dacă e adevărat tot ce se... Că am trecut pe practică mult. Am lucrat foarte mult pe practică. Vreau să văd ce se întâmplă. Sunt cine sunt sau mă mint? Sau eu păcăleală? Pentru că dacă sunt cine sunt, pe mine mașina nu au voie să mă calce. Și dacă mă calcă, foarte bine să mă calce, înseamnă că sunt o impostoare și mint. Păi și asta nu e un pic riscant? Pentru cei care sunt impostori, da, e riscant. Pentru cei care se mint. Pentru că poți fi păcălit de minte că ești ceea ce nu ești. Aici apare riscul. Păi și ca să ai încredere în mintea ta, ar trebui să o pui în practică cumva. Da, totul Și se pune în când o practică. pui Ce e teorie e puțin probabil. Și când o pui în practică, s-ar putea să fie punctul ăla până să-ți dai seama. Dacă vrei să știi chestia aia cu riști și câștigi, adică mie dacă mi-a fost frică de morți sau de moarte, m-am dus în cimitir noaptea, la 12 noaptea. Am înțeles. Dacă mi-a fost frică de câini, m-am băgat în 200 de câini ai străzii, care Dar chiar lătrau ați în fost continuu. Da, pe în bune. cimitir la 12 noaptea? Da. E... De foarte multe ori. Și e înfricoșător E ceva? foarte frumos. Am Vorbesc înțeles. foarte serios. E o liniște. E liniștitor. Și e Că foarte... frumos, nu știu câte... Pentru mine, nu recomandăm asta decât celor care simt să facă asta. Am înțeles. Între câini, vagabonzi, deci toate fricile mele s-au rezolvat, fricile corpului vorbesc, da? Că au rămas niște amprente în corp care a fost nevoie să fie dizolvate prin experiență directă. Deci, de fapt, eu ce am făcut rămânând aici, în Matrix, în vis, a fost să vindec poveste. Da? Dar există riscul ca în momentul în care experimentați, nu știu, o frică, intrați în ea, există posibilitatea ca să se declanșeze o altă frică și mai mare? Teoretic vorbind. Da, există toate posibilitățile. Dar dacă te afli acolo, tocmai pentru asta ești acolo. Și dacă, spre exemplu, eu am dezvoltat un tip de terapie în care ajut omul să-și trăiască frica. Dar dintr-un spațiu foarte sigur, în care să nu fie absolut deloc în pericol. Cum ar fi? La nivel de suflet. Pentru că pătrunzi, da? E un fel de autoritate care se întâmplă din momentul în care viața hotărâște să se trezească prin tine, cum a fost aici, vin talanții. Harul. La un moment dat puteam să scriu 100 de cărți pe zi. Oh. Adică curge continuu. Cum pot să vorbesc acum și mă vezi? Dacă mă ții aici 4 zile vorbim, tu te culci, eu vorbesc în continuare, tu iar te trezești, eu iar vorbesc. Facem un alt post de televiziune Da, celebru, putem să cum facem, a fost. exact, la Dan Diacone facem, Exact. că vorbim cât vrei tu. Și nu știu cine vorbește și pot vorbi continuu. Dar dacă vă uitați după la podcast, recunoașteți că ați vorbit dumneavoastră? Da, sigur că da. Pentru că sunt invitați care mai îmi spun, am văzut podcastul, nu mi-aminteam nimic din ce am vorbit, îmi place ce a ieșit, dar parcă nu eram eu. E perspectiva lor. Bineînțeles. Eu, dacă mă întrebi acum ce am zis mai înainte, nu știu ce am zis, dar știu că am zis ceva. Eu nu vorbeam de asumare. Da. Eu vorbeam că pur și simplu intră într-o stare de bine, doresc să comunice și nu-și mai... La mine asta este starea când vorbesc, când sunt dacă vrei, în acțiunea acestui tip de evenimente în care vorbesc despre viață, despre suflet, despre trezire, despre cine suntem noi, ce... Așa? Deși toată discuția e paradoxală.
Pentru că suntem și nu suntem în același timp. Relativ, știi? nu? Apare un flux de energie care pur și simplu se revarsă. Și cum îți spuneam, puteam să scriu în continuu. Deci, la un moment dat, o suna pe sora mea, la un moment dat, din Franța, că o perioadă am stat acolo, și îi vorbeam tot timpul despre Dumnezeu. Și mi-a zis, dacă mai îmi vorbești de Dumnezeu, îți închid telefonul. M-am săturat, mai zi-mi și de altceva. Deci e o nevoie, deci până când se sedimentează totul și mintea acceptă și creierul e și el de acord cu ce i s-a întâmplat, vorbești în continuu despre, ca și cum ai vrea să te convingi pe tine că ceea ce ți se întâmplă nu e o minciună, nu te păcălești, nu e pentru a epata, nu e pentru a te face vedetă, pentru că gândește-te că eu acum sunt îmbrăcată frumos, dar eu stau foarte mult timp în pădure. Adică 2 ore, 3 ore mă duc cu hamacul, stau în pădure, mi leg de copaci și sunt singură în toată pădurea. Acolo mă simt foarte bine. Cu câini, cu pisici, iau în brațe, le duc mâncare, îi spăl, ce găsesc prin pădure. Deci așa par o femeie de lume, dar în realitate, fiica mea chiar mi-a zis, vai mamă, de cum te-ai mai fost așa frumoasă? Că, în general, în ultima perioadă mă fac frumoasă doar când vreau. Pentru că mă simt frumoasă și nu mai trebuie să mă fac. Mă fac când... Nu îmbunătățiți masca că nu mai aveți de ce. Vă simțiți o femeie liberă? Un om liber? Sunt libertatea. Atunci cu ce preț vine această libertate? Eul. Masca. Identificarea cu masca. Trebuie să dai, nu există, nu poți să fii și colo și colo. Și se simte, miroase urât. Poate deveni libertatea o povară? Da, când e prost înțeleasă. Când o consider libertate, dar ea e libertinaj. Ce înseamnă din punctul dumneavoastră de vedere libertinaj? Păi ne întoarcem înapoi. Înseamnă libertatea prost asumată, prost înțeleasă. Dăm niște exemple. Ești liber să mergi pe stradă, dar îl calci pe unul cu mașina. Ok. Ești liber să te primește un om în casă, da? Făcând uz de faptul că e liber și tu ești liber și mergi acolo și îl violezi sau îi furi din casă. Asta se cheamă libertate prost înțeleasă. Ești liber să mergi în casa unui om, dar să te porți ca un om liber. Nu ca un om care suferă de alte alea. Deci libertatea e o chestie naturală. Libertatea prost înțeleasă este întotdeauna artificială. Pentru că ea pretinde. Libertatea cel mai mult oferă, libertinajul ia. Dă-mi, vreau. Mi se cer. cuvine, nu? Mi se cuvine. E al meu. Pentru a completa răspunsul dumneavoastră, vreau să vă întreb, poți trăi libertatea într-o relație, într-o societate, într-un sistem? Sau doar în momentul în care ești doar tu cu tine? Relația este societatea, societatea este sistemul. Bun. Așadar, nu poți să fii liber într-o relație și într-o societate care face parte dintr-un sistem bolnav. Deci, practic, nu putem atinge... Ele sunt în corelație. Deci sunt în legătură... Nu, trebuie să fii în afara sistemului, dacă asta vrei să spun, ca să fii cu adevărat liber. Fiind în sistem, implicat cu totul, și considerându-te liber... Dar am putea oare să jucăm un rol, că suntem în sistem, să mergem să ne plătim facturile, să ducem gunoiul, să facem toate cele și noi să fim liberi de fapt? Asta înseamnă altceva. Faptul că te duci să-ți plătești factura și că, uite cum ești tu, faci un podcast, da? Minunat, de altfel. Mulțumesc. Înseamnă cu totul altceva decât a fi sclav într-o, să zicem, companie, da? În care libertatea ta și toate libertățile tale sunt încălcate, în care timpul tău nu contează, viața ta nu contează, sănătatea ta nu contează decât în măsura în care poți aduce profit.
atunci nu mai ești liber. Și atunci plătești facturi. Vezi? Asta e diferența. Există alte modalități prin care poți să ajuți sistemul și să fii liber. Da. Așa e, numai că, așa cum știm cu toții, mulți provin dintr-o perioadă în care erau remunerați pentru timpul pe care îl alocau în muncă și cred că mai e necesar să mai treacă ceva timp până să ajungem la gândirea pe care o manifestați dumneavoastră acum. Eu nu zic că gândirea mea este pentru toată lumea. Și eu nu zic că neapărat eu gândesc perfect sau că e de preferat ca toată lumea să facă precum fac eu, pentru că oricum nu vor putea face. Și dacă vor vrea. Astea sunt lucruri care se întâmplă fiecare la momentul potrivit. Ați vorbit despre bărbatul care mimează bărbăția. Da. Ce diferențiază un bărbat autentic de unul care doar joacă un rol? Bărbatul copil, care n-a crescut, care nu e dezvoltat emoțional, el mimează bărbăția. El e mare fizic, arată ca un bărbat, dar mimează bărbăția adevărată, care înseamnă asumare. Asumarea masculinității. Ce înseamnă asumarea Asumarea masculinității, normal, tu ar trebui să-mi spui asta, dar ok, o să spun eu. Dumneavoastră Din sunteți perspectiva invitată și femeii. oamenii s-au îndrăgostit de vocea și prezența dumneavoastră, așa că pe mine mă pot vedea la oricare alt podcast. Pentru mine masculinitatea înseamnă ca un bărbat să înțeleagă în primul rând feminitatea, să înțeleagă importanța femeii, cât de natural ar fi pentru amândoi dacă ar fi autentici. Dar pentru a fi autentic și femeia și bărbatul, dar în cazul de față bărbatul, că asta a fost întrebarea, trebuie să se maturizeze din punct de vedere emoțional. Pentru că un corp mare și o minte care are succes nu înseamnă un suflet sănătos și deschis. Da. Obligatoriu. Se poate și așa, dar e mai rar. Concluzia e ușor de dat, procesul e mai greu de dus. Pentru noi toți, de altfel. Poate vulnerabilitatea să fie o formă de curaj masculin? Cea mai mare. Vulnerabilitatea este cea mai mare putere pe care o ființă umană o are încă de la naștere și care este un dat până în momentul în care ea trebuie să predea ștafeta. Pentru că în momentul în care noi ne permitem, cum îți ziceam că aveam eu talentul ăla când eram mică de auzeam, da? Aveam telepatia, că de fapt asta era. Nu mai este nevoie. Deci eu sunt vulnerabil în fața ta pentru că știu ce gândești, pentru că știu ce simți, iar tu îmi dai voie să văd că n-ai nimic de ascuns. Vulnerabilitatea înseamnă eu așa cum sunt. Asta sunt, dacă îți place, e ok, dacă nu poți merge în altă parte. Nu e obligatoriu să rămâi cu mine. Dar nu mă voi schimba. De ce să mă schimb? De ce să mă maschez pentru tine? Pentru că în momentul în care vreau să par puternic, îmi acopăr vulnerabilitatea și mă pun masca omului puternic. La ce mă ajută? Pentru că mai târziu voi suferi iarăși. Păi și dacă vi se spune că știți, mă rog, nu vi se adresează cum mă adresez eu, doamna Monica, dar parcă sunteți prea sensibilă. Nu, eu sunt un om puternic și vulnerabil în același timp. Pentru mine vulnerabilitatea e o putere. Adică eu, de asta ți-am zis mai înainte, am mințit, am făcut tot ce a făcut toată lumea. Eu nu mă apăr în niciun fel, am făcut o grămadă de lucruri frumoase, în aceeași măsură în care am făcut o grămadă de lucruri oribile. Bun, digerabile, nu grave, dar suficiente cât să mi le asum. Pentru că asta înseamnă să fii vulnerabil, să fii autentic, să nu te dai mai mult decât ce ești și mai mare decât ești. Ați spus că nimic nu este întâmplător și vreau să vă întreb dacă considerați, nu știu, coincidențele că ar fi doar semne pentru cei care văd
Se spune că o coincidență este atunci când Dumnezeu vrea să se facă anonim, vrea să pară că e anonim, da? Creează întâlniri, poate că și întâlnirea noastră de astăzi, deși la prima vedere e o coincidență, da? Nu ne-am sfătuit, nu știm întrebările, nu ne-am întâlnit înainte să discutăm ce anume vom dezbate și cu toate astea a fost o întâlnire foarte frumoasă pe care eu o simt foarte apropiată. Și atunci o putem numi o coincidență fericită. Sau o întâmplare trăită mai înainte, dar care abia acum s-a materializat. Și sigur are un scop. Are scopul de a aduce claritate celor care au nevoie de claritate. Nu e pentru toată lumea. Exact. Cumva e un ajutor reciproc, nu? Sigur, întotdeauna. E un schimb de energie. Credeți că există vreo greșeală în planul divin? Nu există, în primul rând, că nu există un plan divin. E mai complicat aici de vorbit pentru o minte învățată cu logica și Păi hai să vorbim pentru o minte care nu este. nu există greșeli în planul divin. Dacă o putem numi greșeală, între ghilimele, atunci este faptul că Dumnezeu uită cine este. Eu, întâlnindu-mă de altfel în terapiile pe care le-am făcut cu câțiva oameni și cu care am vrut să lucrez pe anumite aspecte, întâlnindu-mă cu el din poziția de adormit, întrebându-l de ce nu te trezești? Dumnezeule, frumosule, dacă îl întrebi cine ești, nu știu. Ce faci aici? Nu știu, mă joc. De ce nu te trezești? Păi nu mai pot să mă trezesc prin X. De ce? Nu mă mai aude. Păi zic, dar ce limbă vorbești tu? Liniștea și mintea lui e prea ocupată ca să pot să ajung. Păi și tu ce faci? Plâng, mai plâng. Și când te trezești? Nu știu, când o să-mi dea voie. Deci cumva Dumnezeu viața, sursa se condiționează pe sine, dar atenție, condiționarea. Că aș vrea foarte mult să se înțeleagă. Este doar în plan virtual. Ea cu adevărat nu se întâmplă. Adică e cumva o regulă a jocului? Asta e regula jocului, da. Deci, tot ceea ce pare că se întâmplă, doar pare. Dar cu toate astea oamenii spun, păi cum că eu când pun Da, mâna pe sigur scaun că sau dacă îmi dă unul cu ciocanul în deget, eu simt și zic, au. Indiferent de câte cărți am citit, de nivelul la care am ajuns spiritual și tot așa, tot mă doare dacă mă lovește cineva. Ia, știu că și mie îmi spun la fel și eu le răspund, dar noaptea când ai un coșmar și cineva te trage de urechi și te doare de nu mai poți și tu de fapt dormi în pat, dar urechile tale sunt rupte prin cine știe ce planuri. Care corp este maltratat? Că tu ești în pat. Cu care simțuri simți dacă corpul tău se află în pat? Acolo de ce simți? Că și acolo vezi, auzi, miroși, palpezi, adică eu am avut visuri foarte lucide în care eram într-un plan unde ningea și luam zăpada și ziceam, visez. Ce frumoasă e zăpada asta, uite, e exact ca ceea ce numim noi realitate. Țineam zăpada în mână și ziceam, uite, vezi? Și aici e la fel ca și, da, sunt vise amândouă. Am auzit de la alți invitați în podcast că au experimentat în vis inclusiv mirosul. Da. Ceea ce unii spun că este imposibil să îți proiectezi în minte acum cum miroase ceva. Nu-l poți recunoaște. Adică nu-ți poți stârni mirosul. Și cu toate astea, ci că... Se poate. În vis, deci visul este un plan de joc secundar în care poți merge să experimentezi ceea ce aici nu se poate. Și tocmai pentru că acolo se poate, adică să sari de pe bloc și nu poți să ieși nimic, să zbori prin aer, nu poți să ieși nimic. Aici, dacă zbori prin aer, te duci la vale. Adică... Corect. Legea fizicii spune cuvântul. Exact. Ei, de asta este vis principal, ăla e vis secundar. Pentru că ăla e un plan de joc în care doar repeți chestii pe care ai vrea să le faci aici și nu le poți face. Acolo se poate.
Deci este tot o experiență a sufletului care creează prin minte mii de corpuri pe secundă. Noi, de câte ori visăm, avem alte corpuri. Alte corpuri. Tu cu alt corp zbori, cu alt corp mergi în vacanță în vis sau mergi la școală sau mănânci o înghețată sau miroși o floare. În vis, toate simțurile sunt activate pentru că experiența aceea este alt plan. poate fi experimentată tot cu ajutorul celor 5 simțuri. Văz, auzi, miros. Auziți, dar sunt oameni care nu visează. Da, Ce spune asta despre ei? poate să spună multe lucruri. Dacă un om nu visează că poate mintea lui are anumite zone blocate, adică emisfera lor dreaptă poate să fie mai puțin dezvoltată decât cea stângă, pentru că de obicei emisfera dreaptă este cea care se ocupă cu creativitatea, cu imaginația, da? Ea este zona care se deschide. Sunt oameni mai logici, mai matematici, care nu visează pentru că ei sunt foarte focusați pe realitatea imediată. Adică pe ceea ce se întâmplă în jurul lor. Și atunci, de obicei, artiștii sunt foarte visători, ca asta se știe. Artiștii visează non-stop. Ei visează și ziua și noapte și... De unde și nevoia lor de a se experimenta fel de substanțe pentru a le reda senzații pe care nu le pot trăi decât în vis. Dar cei care visează, care au coșmaruri, Cei care au coșmaruri, mintea lor este extrem de, sau poate fi, dacă nu e neapărat o certitudine, în anumite situații este, în altele nu. Cei care au coșmaruri, în general, au o minte extrem de agitată, care încearcă să se înțeleagă pe sine și care, prin crearea unor situații de stres, încearcă să-și rezolve problemele pentru că în momentul în care se trezesc, ei încep să se întrebe, oare de ce mi s-a întâmplat asta? Și atunci, prin căutare, punct cu punct, pot ajunge la răspuns. Sau nu. Mai urmează un coșmar dacă nu. Și încă unul, toată viața poți să o duci într-un coșmar, că ai voie, e voie. Se poate. mulțumesc. Cu drag. Luați labele de pe pământ. Pământul nu ne aparține, noi îi aparținem lui. Ce ar spune pământul despre noi dacă ar putea vorbi? Pământul ne spune tot timpul lucruri despre noi, pentru că el chiar poate vorbi, doar că nu vorbește articulat, da? Cum vorbim noi. Pământul ne vorbește. Uite-te la ape, sunt bolnave, sunt ale pământului, da? Iarba, La ce să mă uit? apele, Ok, apa, ok. ploaia acidă, care face parte din aceeași, nu? Planetă. Deci să fim atenți la reacțiile Reacțiile. naturale. Da, sigur că da. Mergi, spre exemplu, am văzut pădurea în care merg eu, anul trecut a ars jumătate, pentru că cineva a fumat acolo, a aruncat, așa. Îți arată în fiecare, plânge dacă te duci. Am umblat în pădurea aia arsă, vreo 3-4 zile la rând, mergând prin ea să încerc să o alin, așa, prin mersul meu pe acolo. Nu știam ce se întâmplă, dar m-am gândit că fac bine. Să înțeleg că pământul ne vorbește printr-o formă de reacțiune la acțiunile pe care noi le avem. Da. Tot timpul. Ce ne-a dat planeta și cu ce am răspuns noi? Păi planeta ne-a creat corpurile, dar deci noi suntem din toate elementele care compun corpul uman, îi aparțin planetei. Asta e clar. Ce am dat noi se știe. Panică și trepidație. Înțeles. Am o întrebare foarte interesantă. Este distrugerea planetei o oglindă a sufletului nostru? Că practic noi... Sufletul nu se distruge, nu. Este o necesitate. Deci distrugerea planetei este o necesitate sau poate deveni o necesitate, este o variantă foarte probabilă în viitorul apropiat pentru a elimina pentru o perioadă acești paraziți care suntem noi cu toții oamenii. Știi că e un banc, se întâlnesc două planete. Mă rog, hai să zicem una Jupiter și cu Pământul, da?
care nu se întâlneau foarte rar la câteva milioane de ani. Și întreabă planeta Jupiter, mă, Pământ, Terra, ce faci iubita mea? Nu te-am văzut de câteva milioane de ani. Și asta zice, vai, sunt supărată, sunt tristă, plâng. Dar de ce? Am păduchi. Dar cine? Oamenii. Stai liniștită, o să-ți treacă, și mie mi-a trecut. Da. Bun. Cum reparăm legătura sacră cu Mama Pământ? Iubind-o. Iubind-o. Dar nu poți dacă tu nu ești în iubire cu tine. Pe cine poți să iubești? Și eu Cum să dacă iubești? sunt în iubire cu mine ar însemna să... Dar e doar o întrebare puierilă. Dacă eu sunt în iubire cu mine ar însemna să nu mai folosesc mașina, să nu mai cumpăr foi și tot așa. Adică o iubire conștientă. Poate însemna și asta, dar nu e obligatorie. Spre exemplu, poți folosi mașina, dar o poți folosi în mod conștient atunci când ai nevoie. Ok, Poți folosi un tip de mașină care consumă mai puțin, ok. care face mai puține probleme, să zicem, aerului, da? Deci există variante în care noi putem să ne folosim de toată tehnica asta înaltă, pe care până la urmă am descoperit-o să ne ajute, să ne îmbogățească viața, dar într-un mod conștient. Astfel ajutând Pământul, și dacă ajutăm Pământul, nu e clar că ne ajutăm pe noi. Noi putem trăi ca ce, dacă noi suntem Pământ? Până la urmă, creați din... Mă refer la corpuri, nu mă refer la noi ca suflet. Noi ca suflet nu avem nevoie. Ați spus că ego-ul purifică omorând. Da. Ego-ul purifică sau se purifică? Când nu mai există o altă cale de vindecare. Cred că am înțeles. Atunci moare. E singura formă prin care... Pentru că moarte, există doi vindecători pe lumea asta. Există un vindecător care este viața și care poate lua forme umane, și unul care este moartea. Adică finalul formei. A ego-ului implicit. Credeți că oamenii ar putea să trăiască fără ego? Nu, oamenii sunt ego. Oamenii sunt ego. Și Ego înseamnă eu. Eu. păi și... Tu ești Mădălin, da? În planul... Eu sunt Monica. Tu ești ego. Ca și experimentare aici. Numai că ești doar ca mască a vieții, a lui Dumnezeu, a sursei. Ego este masca sursei prin care se joacă. A te identifica cu ego înseamnă a anula pe Dumnezeu, care e în spate. Și în față, și în spate, și lateral. A te identifica cu ego înseamnă să-l anulezi. Îl anulezi pe Dumnezeu și începi să spui, eu, al meu, eu am făcut aia. Eu am venit la Mădălin, ce mi-a plăcut la Mădălin, vai. Dar după asta zic, dar nu mai îmi place, că nu mi-a plăcut, că a zis nu știu ce. Deci tot timpul sunt în confuzie. Acum zic ceva, acum îmi place, acum nu îmi place. Dacă nu-mi convine, nu mai îmi place. Dacă nu mi-ai dat cât îmi trebuie, nu mai îmi place. Dacă mi-ai dat prea mult sau prea puțin, ea zic că nu mai îmi place. Dacă m-ai urcat pe scară, nu îmi place. Dacă mă duci cu avionul, nu. Deci totul fac în funcție de cum spune acest construct mental, care este ego-ul. Care la un moment dat se transformă în egotită. Că nu e rău să ai apendice, e normal, e firesc. E rău să ai apendicită, că te doare. Adică e o inflamație. Egotita, cum o numesc eu, este inflamația euului. Nu e normal să ai eu, pentru că e masca lui Dumnezeu prin care se joacă prin lume. Dacă Dumnezeu și viața și sufletul tău n-ar avea corpul ăsta, nu s-ar putea juca la modul ăsta prin care o face. Dar Ar fi peste tot, sufletul e peste tot. Și cumva el se restrânge într-un corp și se joacă. De Mădălin. Dar sunt multe persoane care spun acum, doamna Monica, dar ce ar trebui să fac? Că mulți ne blocăm la ce ar trebui, cum, ce ar trebui eu să fac să scap. Am înțeles, nu e bine pentru mine în primul rând, dar ce ar trebui să fac să scap și să nu cumva să fac egotită sau cum a spus? Să nu mai condamn răul. Să nu mai condamni. Răul.
Să nu-l mai condamn. Să nu mai condamnă răul. Nouă nu ne plac lucrurile negative. Nu ne plac norii. Un exemplu. Plouă afară. Băi, ce urât e afară, plouă. Păi dacă n-ar ploua, cum ar fi să fie tot timpul numai soare? Ar trebui să găsim o logică sau ar trebui... Ar trebui să înțelegem că logica binelui și a răului este întotdeauna congruența. Ele nu se pot separa unul de celălalt. Răul de celelalte. Nu poți să separi răul de bine. Din cauza asta ele se dezechilibrează. Exact. Și vorbeam și despre iubire și... Asta este narcisismul. Dezechilibrul răului, nu răul în sine. Răul e dezechilibrat maxim și el nu se mai poate manifesta nici ca rău. E dracu pe pământ. Adică nu mai e ce să-i faci. Mhm. E dezechilibrat, că nu e rău să fii rău. E rău să nu recunoști că ești rău și să mai fii și bun din când în când. Și să fii și clar, să ai claritate cu tine și... Nu e rău să fii rău. E rău să te duci într-o direcție în care să nu te mai găsești pe nicăieri și să crezi că fără tine nu se poate ieși împăratul lumii. Care e cea mai mare blasfemie, din punctul dumneavoastră de vedere? Să nu-i permiți vieții lui Dumnezeu, sursei, cum îi spune fiecare, să se reveleze prin tine atunci când e pregătit să o facă, când vrea să o facă, când simte să o facă, când... Aici nu pot să spun decât asta. Asta este cea mai mare blasfemie. Să te opui? Să te opui. Să opui rezistență. Ca și cum, cine ești tu, fac eu știu totul, eu fac totul, eu așa. Pentru că asta duce la o moarte neonorantă, dacă pot să zic așa. O misiune neîndeplinită. Un game over natural în joc, nu? Exact. Bă, dacă Dumnezeu nu ți s-a prezentat, n-a bătut la ușă, n-are treabă cu tine, înseamnă că te lasă. Nu contează ce faci. Dar dacă ți-a bătut la ușă, dă-i drumul. M-ați făcut curios și sunteți singura persoană care poate să-mi răspundă la o întrebare. Dumnezeu bate la ușa unui narcisist. De câte ori am bătut la ușă mă bat, dar bat altfel. Tot timpul bate. De fapt, există un om care să n-audă o bătaie de la Dumnezeu în ușă? Credeți că sunt oameni care sunt uitați de bătaia la ușă a lui Dumnezeu? Nu. Dumnezeu hotărăște să se joace prin ei în modul ăla. Atât. El când bate la ușa oricui. Când vrea să bată, bate. Doamna Monica, cât costă un suflet? Nimic. Și totul. Nimic Paradox. și totul. Urma să vă întreb dacă e veșnic, dar din moment ce mi-ați spus că nimic și totul... Când spun totul, înseamnă că te costă ego-ul, te costă eu-ul. Când spun nimic, înseamnă că nu trebuie să faci niciun efort decât să-ți dai voie, să-ți permiți. Câți oameni de succes considerați că și-au pierdut esența? Dacă au înțeles că succesul înseamnă eu și al meu, toți cei care și-au pierdut esența se află într-o nevoie de acumulare pentru sine și atât. În momentul în care succesul este pentru a-l dedica celorlalți, pentru a aduce lumină, conștientizare, bucurie, o bomboană, o bună dimineață, un traversat, o bătrânică de stradă, atunci succesul tău este pentru slava lui Dumnezeu sau slava vieții.
Da? Că Dumnezeu nu e un nume, nu e o formă, nu e, Da, e da, da. totul. Ați spus că femeia este un medicament. Este, da. Sunt curios să-mi spuneți de ce priviți așa. Păi e medicamentul vieții, pentru că ea dă viață chiar și atunci când nu vrea. Cum adică dă viață când nu vrea? Vă referiți la nașterea clasică? La concepție în sine. Uneori femeia nu e pregătită mental. E pregătită doar fizic. Și poate că își spune, nu vreau copii luna asta, 2 luni, 3 luni, nu vreau să fac copii. Și folosește metode de contracepție. Și cu toate astea, viața hotărăște să anuleze acele metode de contracepție și să rămână gravidă și să afle când are 5 luni. Ceea ce pare de neimaginat. Atunci femeia, acceptând ceea ce Dumnezeu a pus în ea, să ducă mai departe, devine medicament pentru ceilalți. Pentru că acceptarea unui fapt pe care ar putea să-l întrerupă la un moment dat, înseamnă că ea însă și e un medicament și pentru ea și pentru ceilalți. Femeia care, la fel, se cunoaște pe sine, care înțelege că a fi feminină nu înseamnă a lupta împotriva masculinității, nu înseamnă a te împotrivi celorlalte femei, nu înseamnă a denigra femeile pentru că așa hotărăști tu, sau pentru a anula bărbații. A fi femeie înseamnă a fi în iubire cu totul, cu o păsărică, cu un bărbat, cu o altă femeie, în iubire. Iar iubire înseamnă conținere. Nu înseamnă să vin să te iau la mine acasă. Înseamnă să te conțin și în bucuria și în durerea ta. Și în lipsa și în bogăția ta. Și în ceea ce ai și în ceea ce nu ai. Și în ceea ce ești și în ceea ce nu știi că ești. Să știți că am ajuns la finalul podcastului, însă simt, nu eu, să vă pun următoarea întrebare. Pentru că dumneavoastră ați trăit niște răspunsuri care nu v-au ajutat în copilărie sau la întrebările pe care le-ați avut, aș vrea să oferiți un răspuns pentru o copilă mică de 4-5 ani. Ce este viața și ce misiune are ea? Viața e tot ceea ce este. Viața este în rău, este în bine, este în sus, este în jos, este înainte, înapoi, stânga-dreapta. Viața este în totul. Misiunea oricărui copil de pe lumea asta este să fie fericit. Dar fericit nu în a acumula obiecte, ci în a acumula momente în care, dinpreună cu toți cei care îl înconjoară, care o înconjoară pe fetiță sau pe oricare alt copil, să rămână amintiri care să o crească în timp, să o dezvolte din toate punctele de vedere și în special emoțional, pentru că pentru o femeie, eu de curând am descoperit că în mine există încă în acest corp o fetiță care n-a ajuns femeie, pentru că și-a pierdut încrederea în adulți. Am zis să o descoper de acum încolo, să o scot la suprafață și exact ca aceste fetițe despre care îmi spui, îi doresc și îmi doresc să fim bine. Și dacă v-ați reîntoarce dumneavoastră în timp sau v-ați duce într-un alt plan și ați cunoaște-o pe Monica, fetița de 4 ani care întreba lumea despre vise, ce i-ați spune dumneavoastră Monicăi despre visul vieții? Exact ce am spus atunci și nu m-a ascultat. Să stea liniștită că totul va fi bine. Vă mulțumesc și vă rog ca la final să îmi spuneți dacă oamenii care se uită la podcast au anumite concluzii și anume, Mădălin, de ce nu ai pus numele complet al invitatului? Mădălin, de ce nu ne spui unde o găsim pe
doamna Monica, pe invitatul X, pe invitatul Y. Așa că vreau să fac transparent de acum încolo, pentru că sunt persoane care spun: Mădălin, eu nu vreau să îmi pui niciun link către profilul meu, pentru că nu am de ce să vorbesc cu lumea și încerc să-i protejez. Vă pot lăsa în descrierea acestui Fără podcast? niciun fel de problemă. Ideea este, sau ceea ce aș vrea eu să completez la ce ai spus, este că eu nu sunt în niciun fel interesată de reclamă, de publicitate, dar în același timp sunt dispusă să pot vorbi acolo unde simt să vorbesc și unde simt că pot face sau pot aduce ceva care să ajute. Deci poți să lași pagina de TikTok, pe Facebook sunt Monica Lovin și dacă vrei să scrii pe numele complet este Monica Tănase Lovin. Pe Facebook, iar pe TikTok Monica Lovin. Sunt Monica Lovin și pe TikTok și pe Facebook. Ok, oricum îmi dați acordul să pun linkuri către Facebook și către TikTok. TikTok. Sigur că da. Cu intenția de a nu fi spre publicitate sau că mă interesează un rezultat anume. Nu există Poate că așa sunt ceva. oameni care să Poate vă că spună da. felicitări, mi-a plăcut, m-a ajutat. Da, mulțumesc. Mulțumesc în avans. Mulțumesc. Mulțumesc și eu. Dacă ai simțit diferit acest podcast, să știi că poate a fost chiar despre tine, despre ceea ce ești, dincolo de ceea ce pari. Dacă rămâne ceva după acest episod, hai să fie ca un nou început. Ne revedem acolo unde adevărul nu mai doare, el eliberează. Pe curând! Podcast pentru suflete eco fără timp, în care tăcerea devine un schimb, un fir nevăzut între oameni și stele, să nu fim niciodată